găsit la un episod de Stumble Guys. Păi, ieri, sau nu, ieri? Nu, azi, pardon, sunt prost. M-am jucat la chestia asta foarte mult și am câștigat 2 meciuri la rând. Nu știu cum. Bine, și am mai luat și ăsta de aici. Nu se vede acum, dar aici la final sunt 200 de gemuri. Lăsăm ăsta pentru mai târziu. Și am dat 2 spin-uri. Din primul spin mi-a picat asta, animația aceasta, și din al doilea spin mi-a picat fuste pe ăsta. S-a meritat. Eu zic că nu prea. Astăzi aș vrea, inima mea mică și neagră, să luăm acest simple că este preferatul meu. Bine, nu cred că o să luăm chiar azi, dar o să iau skin-ul ăsta off camera. Și poate și pe ăsta. Dar celelalte skin-uri astea nu cred că nu prea merită. Adică dacă o să iau astea două, după aia poate o să mai iau pe ăsta. După aia pe ăsta și după aia la special asta nu cred că o să bat capul, pentru că este foarte mare și în plus eu deja am skin-ul ăsta. Și da. Și am văzut că avem aici un free spin și hai să-l dăm. Ia, ce reclamare, da. Asta tu văzut-o. Mi-e frică să... Luați de aici burgerii. Și acum ce fac? Mi-au niște burgeri. Ce poți să faci mai mult? Da, poți să faci reclama asta. Hai că, da. Acum trebuie să ne pice la scenă Diamond Demon. Hai cu boltul, dă-mi asta! Vreau chestia aia, vreau ăla. Nu știu cum îi zicea albinuța aia, că nu o aveam. Și l-am luat și eu skin-ul, uitați, albinuța aia nu o am. Și vreau să am un skin-ul. Bă, mai trebuie foarte puțin de rare și le am pe toate. Mai trebuie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bro, nu am ăsta. Ce? Îl am pe ăsta. Bro, de ce sunt 2 de ăștia? Adică te știu mai unul și verde, toa. Stai, lasă că le așa. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 skill-uri mai îmi lipsesc rare. Și de la Epic... La Epic nu stai niciodată, pentru că chestiile astea... Ăsta e în mare parte, fotbal, aici nu cred că o să mai pot să le iei niciodată. Până la Epic asta cum poți să o iei, sau cum puteai să o iei. Da. Și acest skin nu vreau să-l cumpăr pentru că... Da, dacă lui Alex 777, adică lui Cristi a picat din free spin, o să pice și mie, cred. Și da, ca să dăm o aici, pe că ce altceva am putea să facem. Decât să dăm aici un meci. Doare băia cu somnul pe aici. Adorm aici pe videoclip. Hai. Dă-mi rush hour. Aia mi-a dat laser. Ia uite pe ăsta, jucătorul de calculatorul ăsta, așa mai ciudat. Bro, da, am un lag. Lasă-mă jos, te rog, în viața mea. Mulțumesc. Bine, nu mi-a lăsat jos, da? Am sărit o... Efiria laiba de mult. Bă, eu zic că skin-ul ăsta merge și mai bine pe culoarea alb și pe culoarea default, adică pe negru nu prea e așa fain, nu știu. Adică decât alte skin-uri se potrivește mai bine pe negru, dar skin-ul ăsta nu prea merge culoarea negru, la este așa. Da, nu prea merge culoarea. Eu nici nu m-am văzut aici unde sunt. Filmăm deja de 5 minute.
Și băi, dacă vrei să facem live, bine, cred că săptămâna viitoare vom face live. Nu știu ce zic. Dacă vrei să facem live, am descoperit cum, dar faza e că zice acolo că nu știu ce trebuie să aștept 24 de ore ca canalul meu să poată să facă live. Și dar nu știu ce înseamnă asta. Așa, apropo, dacă puteți și pentru mine să faceți ceva, vă rog eu frumos, să am eu un prieten aici pe YouTube, Costel Damian, bine, în viața reală nu le cunoaștem, dar doar pe YouTube, așa. Și are el niște hateri. Și da, vreau să vă duceți și voi la... Bine, nu chiar hateri, are el unii care nu știu ce a făcut, dar eu nu am văzut niciun videoclip să-i fi zis ceva, da. O să ne punem numele în comentarii și o să fixez comentariul, că da. Bă, da, știu nu place voi, la voi, pentru că la mine sunteți abonați voi, nu știu vreo cât am, 62, 63, nu mai știu cât am. Bă, voi nu prea lăsați like-ul și dați comentarii, adică da, vă abonați, faci, dar bine, like-ul nu prea. Da, bă, mai dați și voi comentarii, că cele mai multe comentarii sunt de la oameni străini. Și în plus, cred că cele mai multe comentarii care le-am făcut la un videoclip, la ușor de fapt, că la videoclip nu prea am comentarii, au fost vreo 8-7, adică, bă, mai dați și voi comentarii. Bine, dacă nu o să fie dezactivate comentariile, că nu știu cum, dar YouTube-ul mi le dezactivează câteodată. Bratautul ăsta chiar te încurcă puțin. Dă-te, bă, mușdei! Fiți atenți, nu te pui, nu, dai cu mine. Hai, mai sunt... Serios, mai suntem doar 3? Banana asta știu că are emote. Bă, dar de ce s-a spart ăla? Că eu sări pe aici. Frumos. Oh. Așa, atunci pe live vă rog eu. Am câștigat. Când o să facem live vă rog eu animalelor. Nu da starghe pe mine dacă aveți emote-uri. Și sper să fiți cât mai mulți. Pentru că... Da. Așa îmi doresc eu. Sper că o să pot să... Mi-ar da doar 100, serios? Câte avem? De curiozitate, așa. Normal, e reclamă cu Minecraft fake, dar ce putea să-mi dea mie altceva? Reclamă cu Minecraft fake. Bro, nu mai putea să am pus pe extra. Vreau să văd pe ce alte culori se mai potrivește skin-ul ăsta. Da, pe negru nu prea zici că e un fel de maroniu. Pe albastru este, pe roz, cum arată, zici că a stat la soare 5 ore. Pe roșu arată interesant. Bă, mă arată că am plictisitor, zici că e tot skin-ul. Pe alb arată așa și pe galben așa. Cred că o să luăm pe albastru. Arată destul de șmecher. Și pe albastru. Bro, eu nu înțeleg ce-i chestia move din capul ei. Ce? Ăla-i părul? Că nu știu, la alte caractere știu că părul arăta cam altfel, nu era așa o... Zici că are o cârpă pe cap. Să mor eu. Ia care sunt, că nu m-a văzut. Bă, da, skin-ul ăsta e mai mult de fete, dar e mișto, mi se pare mișto. Eu te-am cod asta. Bra, ce lag am! În prima rundă e foarte mult lag, că sunt foarte mulți playeri. Bine. În prima și la doua rundă mi se pare cam plictisitor, adică, da. Bro, vă ziceți că eu dansul ăsta l-a luat Alexos 777 din PES și eu l-am luat de aici. Deci că... Bro, da, ziceam și eu măcar orice emote. Bine, dacă îmi pica balona, cred că mă cam supăram, adică îmi plecau... E nebunit? Viața. Îmi plecau șansele de mod și
mai era și duplicat. Adică, bro, dacă iei un emote pe care l-ai deja, oare câte stumble token îți dă? Oare îți dă 700? Că am văzut că acolo la emote-uri scrie special. Deci cred că îți dă 700. Bro, eu nu am avut niciodată o specială duplicată. Dacă voi ați luat o specială duplicată, să-mi spuneți, dar eu în astea 5 speciale nu am avut nicio specială duplicată. Nu știu. Bine, wow, iar laser, deci Dark Fire Fist-ul ăla, uite ăsta care e acum al meci, nu prea poți să-l ai duplicat, pentru că nu cred că o să poți să-l mai iei decât de aici, de unde l-am luat eu. Și eu cred că l-am luat în timp record, l-am luat în 2 zile. Deci nu cred că chiar... Ce? Bro, mă sună cineva. Da, stați un pic, că se rezolvă. Gata. Am dispar de pe ecran. Cred că mă suna Alexus 777 pe apel de grup. Da, n-am putut să-i răspund. Bine că n-a apărut numărul pe ecran, că mă supăram. Trebuia să fac videoclipul iar. Cred că îi ziceam vreo 17 înjurături. Oh. Ok, sărim aici frumos. Oh my god. Uai, dar cum pele mele l-am atins, bro? Cum pălătăzi și tu, ce pelete, bro? Cum l-am atins? Da, să jur că... Da, stau și eu asta mai mare. Da, să jur că nu l-am atins. Păi, deci de azi dimineața m-a luat o durere de picior. Nu știu cum am dormit cu piciorul răsucit, dar mă doare piciorul așa tare, băieți, nu știu ce. What? Ia uite, pe ăla hacker de l-am luat prieten și m-am întâlnit cu el în meci. Bra! Și ăla are skin-ul ăla de mașinărie stricată. Bro, dar cât de nesimți să fii să mă arunci de pe hartă, bro? Ce faci, mă, Diamond, dimule? Că mă enervezi și tu, că mie nu... Fotos, că ești moarte de copil. Bro, targetul de pe lume, dar deci dacă ăștia sunt abonați, să vă iau morții. Dacă nu sunt abonați, oricum sunt ghiro de la pro player-ul vostru frumos. Normal că se califică. Bro, cât de bun sunt ăștia. Ăsta cred că e abonat, dă un target pe mine ca dracu. Ok. Bă. Păi v-am spus, dacă vreți să-mi dați sat pe... și Stumble, guys. Bine, la pe Stumble, guys, cred că o să dăm ad pe live atunci, când o să facem live-ul. Atunci, dar nu vă spun prea multe că la... Bro, dacă știți voi să-mi spuneți și mie cum faci thumbnail. Că vreau și eu să fac thumbnail, bro, vreau... l-a dat unul jos pe... Bro, nu m-a aruncat, că ești lezi... Futu-ți moarți! Ia, stați voi așa. Da, de ce? Da, am avut și un prieten. Bro, ce cu lagul? Hai să dăm acțiune la cineva. Vreau cineva român. Raul Fake. YouTube Nociv Bug. Asta sigur e român. Andrei. Nicolai. Sigma Gluceadru, ăsta-i dau. Nu pot. Dau lui... Ce să-i dau? Dau lui Nociv. Nociv. Nociv, câte de astea avem? 5.000... Habar n-am cine e ăsta. Da, mi trolel aici, să ne dacă. Deci dacă n-a băgat bloc, deci mă supăr.
Mă supăr și sunt gay. Deci nu cred că o să mai editez acest videoclip pentru că o să steau foarte mult sau să mi se încarce. Așa că cred că o să las așa. Dacă se aude undeva ca un căcat în puțigos, nu e treaba aia. Așa, apropo, nu uitați dacă vreți să îmi dați peturi pe Pet Simulator. De ce ai băgat Lavaraș? Peturi pe Pet Simulator sau să vă dau eu. Nu uitați, numele meu este MGK646 cu litere mari. Oh my god, ăla are, cred că are piciorul, pentru că văd că are steagul ăla din Star Wars pe sub premium. Dar nu știu ce mă joc aici, frate. Că mă duc să mă omor. Bine, nu pot să mă omor, trebuie să se califice ăștia. Pentru că nu vreau să mă joc, vreau să mă joc la event. Hai, bro, de ce am intrat la ăsta? Hai că am făcut și eu. Eu poți să mergi pe aici? Ah, da. Bura, un shortcut. Am găsit un shortcut nou, eu ținut pe aici, frumos. Și mergi pe aici. Ia, da, oare dacă îți dă și spawn-ul? Dacă îți dă și spawn-ul e genial. Da, deci... Bine, dar nu cred că e așa bine, pentru că pierzi timp. Bura, chiar atât de bot sunt ăștia, nici acum nu s-au calificat. Hai odată. S-a calificat abia unul, e serios cu mine? Bura! Hai! Hai că am făcut! Știu eu o schemă, fiți atenți. Bura, nu asta trebuia să se întâmple și nu trebuia nici să mă urc acolo. Exact, frate. Bă, eu vreau să zic, eu cred că nu o să se califice toți. Dar hai să dăm meciul aici, pentru că de ce m-aș juca la prostia aia cu ea? Nu știu. Vreau să schimbăm skin-ul. Hai că o schimbăm. Să nu și noi așa o... Cred că o specială pentru că să ne mai dăm și noi un flex. Ăsta sau ăsta? Ei, o să le iau pe ăsta, că e mai greu de obținut. Bă, ăsta arată pe negru chiar, dar nu prea-mi place. Bă, nu prea am jucat deloc cu galbenul, cu culoarea galbenă am jucat deloc. Vreau să joc cu culoarea galbenă. Aproape în viața mea n-am jucat cu culoarea galbenă. Că doar o dată. Da, da. Și nu uitați că eu postez și dors. Pentru că da, postez și dors. Pentru că la o perioada asta m-am luat cu Stumble Guys, cu Pet Simulatorul și nu mai postat doar. Asta e ultimul meu, ca să credeți. Că deja se face videoclipul prea lung și nu vreau chiar prea lung. Poate o să le editez, dar nu cred că o să le editez, mi-e lene. Și bine să aștept, nu de alta. N-au new shortcut. Vreau primul! Da cu piciorul! Primul! Avea piciorul șobolanul, dar n-a dat. Bine că n-a dat. Cred că nu juram de morți. Azi văd ceva de blocat, da, Superman. Nu te califica. Bro! Săracul super șper. Bro. Știu și mie mi s-a întâmplat aia. Dați un like dacă vi s-a întâmplat ce i s-a întâmplat acel Superman. Să-ți dea toți picioare și punct la final și să nu te califici. Mi s-a întâmplat, deci e foarte enervant. Mereu aruncam telefonul pe geam. Hai că da. Hai bro, mai repede că să face episodul de 20 de minute, nu se mai uită. Bro, dacă se mai uite cineva până acum, tot respectul meu are. Nu cred că o se uită nimeni la episodul ăsta. Da. Bro! Dacă se mai uită cineva până acum, dați un like. Oh yeah, man. Dați un like. Cred că o să... Parcă văd acum că 0 like-uri. Bro!
regele. Băieți, cred că o să încheiem acest episod aici, pentru că deja s-a făcut 20 de minute. Și voi nu uitați să dați un like, un subscribe, să vă abonați. Și n-am mai pus animația aia, pentru că v-am spus că nu o să mai... Și ping am avut acolo, că nu o să-l mai editez, așa că pa, vă pup! Bro, mai pot să închid videoclipul.